Salut, sunt Tudor și îți urez bun venit pe canalul Level Up, unde fac analize care să te ajute pe tine să economisești timp și să treci la nivelul următor când vine vorba de investiții și dezvoltare personală. Acum câteva luni discutam cu membrii comunității Level Up despre posibilitatea economiei SUA de a intra într-o recesiune. De atunci și până acum s-au schimbat câteva lucruri în bine și câteva în rău. Problema este că, având informații care se contrazic, este foarte greu să ne dăm seama încotro se îndreaptă economia Americii. Așa că azi vom încerca să ne uităm la cei mai relevanți indicatori ai economiei pentru a vedea în ce stadiu e ea și pentru a înțelege cât de mari sunt șansele unei recesiuni sau care este posibilitatea de a avea un soft landing în următoarele luni. De menționat este că nu vreau să pierdem timpul cu indicatori și cu grafice care ne arată similarități cu alte perioade macro când am avut sau nu o recesiune, vreau să ne bazăm pe date care arată comportamentul economiei, nu date care compară ce s-a întâmplat în 2008 cu ce se întâmplă acum, pentru că situațiile pot fi diferite. Așadar, urmează o tăiere de rată în septembrie. Concluzia este cât se poate de clară. Dacă Fed va tăia rata dobânzii pentru că inflația a scăzut și nu au motive să o țină ridicată, putem avea o continuare agresivă a creșterilor la bursă. Dacă Fed va tăia rata dobânzii pentru că menținerea ei ridicată ar afecta economia într-un mod negativ sau mai ales afectează deja economia negativ, vom avea o corecție. Mai pe scurt, vom avea așadar un soft landing sau o recesiune. În funcție de motivul tăierii ratei dobânzii, așa se va mișca și piața bursieră din punctul meu de vedere. Așadar, în primul rând, este important de menționat ce ne-a adus în situația asta. Pandemia din 2019-2020 a fost principalul factor care a dus la creșterea inflației, după ce Fed a micșorat puternic ratele dobânzii și a printat sume enorme de bani pentru a împiedica economia să intre într-un colaps. Creșterea agresivă a inflației a fost în mare parte din cauza printării excesive, dar și din cauza faptului că Fed a început mult prea târziu să crească ratele dobânzii, când toate datele arătau că inflația va continua să crească agresiv. Același lucru pare să-l fi făcut și acum la scăderea ratei dobânzii. Dacă ne uităm pe cifrele macroeconomice și pe datele inflației din ultimele luni, putem observa clar o scădere a inflației cu doar câteva zone care arată mai prost. Aceste zone sunt unele precum partea de transport, care împiedică scăderea mai accentuată a inflației după ce companiile de asigurări au crescut excesiv prețurile în ultimul timp, dar și aceeași problemă dată de companiile de energie care cresc prețurile fără un fundament real, în condițiile în care prețul gazului natural sau al cărbunelui a scăzut enorm și la fel și costurile de producție pentru aceste companii. Cu alte cuvinte, singurele lucruri care făceau inflația până acum câteva luni să nu scadă vertiginos sunt câteva probleme de moment pe care guvernele le-ar fi putut înlătura dacă ar fi vrut. După cum știm cu toții, în momentele de inflație puternică sau în momentele de recesiune sau criză, distanța dintre bogați și săraci se mărește. În condițiile în care și un copil de 5 ani ar fi putut înțelege că e timpul ca Rezerva Federală să crească rata dobânzii când inflația începea să crească și aceștia ziceau că e tranzitorie, nu știu cât de bine își fac treaba acum și cât de interesați sunt să nu prăbușească economia. Totuși, pentru a nu o mai lungi, principalii indicatori pe care îi luăm în considerare pentru a vedea în ce stadiu se află economia sunt următorii. Primul este rata șomajului, care este unul dintre cei mai importanți indicatori ai sănătății economice. O creștere semnificativă și rapidă a șomajului sugerează o încetinire a economiei. Logica este foarte simplă. O rată a șomajului de peste 4,5% crește foarte mult șansele unei recesiuni. Peste 4% este deja foarte îngrijorător. Așa cum vedem în imaginea din față, șomajul pare să accelereze rapid și se află deja într-o zonă foarte periculoasă. Având în vedere că tendința e clar în creștere, putem considera că e doar o chestiune de timp până când șomajul va depăși 4,5%. În ultimul trimestru vedem o oarecare scădere, dar din punctul meu de vedere, șansele ca acesta să continue să crească de aici sunt mult mai mari decât să înceapă să scadă. Și după cum nu e nevoie să explic, un șomaj ridicat înseamnă, printre altele, un consum scăzut încetinește economia, o economie care încetinește duce în cele din urmă la recesiune. 2. Indicele de încredere al consumatorilor. Acest indicator măsoară nivelul de optimism al populației cu privire la starea economiei. Dacă oamenii devin pesimiști în legătură cu situația economică, este mai puțin probabil să cheltuiască bani, ceea ce poate reduce cererea și poate împinge economia într-o recesiune. După cum se observă, în afară de luna august, când sentimentul consumatorilor s-a îmbunătățit, vedem o scădere constantă din luna martie. O scădere a încrederii consumatorilor poate duce la reducerea cheltuielilor și implicit la încetinirea activității economice, ceea ce poate fi un factor de risc pentru o potențială recesiune. Vedem de asemenea o scădere a acestuia constantă de prin 2021, în ultimele luni sentimentul pare că stagnează undeva în partea de jos, probabil din cauza incertitudinii din piețe. Similar cu indicele de încredere al consumatorilor, este și indicele de încredere al afacerilor, care măsoară cât de încrezători sunt managerii și proprietarii de afaceri în viitorul economic. Cele două grafice sunt aproximativ similare.
3. Personal Savings Rate. Rata de economisire a populației reprezintă procentul din venitul disponibil pe care gospodăriile îl economisesc, adică partea din venit care nu este cheltuită pe consum. Este un indicator macroeconomic important deoarece reflectă tendințele de economisire ale populației și poate oferi informații despre sănătatea economică a unei țări. Cu cât oamenii au mai puține economii, cu atât riscul ca consumul să se diminueze crește mai mult. În acest moment, rata de economisire a populației se află la 3,4%. Din 1960 și până acum, această rată a mai fost atât de scăzută doar înainte de criza financiară din 2008. Ca și o paranteză, foarte trist este cât de prost înțeleg oamenii de rând economia și cât de puțină educație financiară au aceștia. În 2020-2021, economiile oamenilor au ajuns la stele datorită faptului că erau blocați în case și nu prea au avut unde să-și cheltuiască banii, dar și datorită printării masive, stimulărilor guvernamentale și altor programe menite să încurajeze consumul. Ce au făcut oamenii cu aceste economii? Le-au folosit ca avansuri pentru a face credite ipotecare, pentru mașini și multe altele. Asta pentru că aveau avansul și pentru că rata dobânzii în America era aproape de zero. În momentul în care rata dobânzii a început să crească exagerat, brusc s-au trezit că de fapt ei nu prea își permiteau acele rate pe termen lung. Sau dacă nu s-au trezit încă, o vor face cu siguranță curând. După o infuzie enormă de bani, consider că acesta este cea mai relevantă explicație legată de cum e posibil ca rata de economisire să scadă atât de agresiv într-o perioadă atât de scurtă de timp. La această explicație, cu siguranță se adaugă și consumul exagerat de după pandemie, în care oamenii au simțit nevoia să-și bage pe venă un pic de concediu, să-și cumpere lucruri de care nu aveau nevoie, că 2020 a privat de posibilitatea unică de a sparge bani pe porcării de care nu aveau nevoie neapărat, probabil pentru a impresiona niște oameni care oricum nu dau doi bani pe ei. Așadar, în acest moment, economiile oamenilor sunt aproape la minime istorice și menținerea ratei dobânzii atât de ridicată, atât de mult timp, afectează omul de rând foarte mult. 4. Discretionary spending. Cheltuielile discreționare reprezintă acele cheltuieli care nu sunt esențiale și pe care oamenii le fac din venitul disponibil după ce au acoperit cheltuielile de bază. Aceste cheltuieli sunt voluntare și includ bunuri și servicii pe care consumatorii le achiziționează pentru confort, plăcere sau divertisment. Aici nu avem neapărat un indicator, dar impactul scăderii acestor cheltuieli se vede puternic la companii precum Nike, Ulta, Lululemon, Tesla, Starbucks, Apple și multe alte companii care raportează veniturile din ce în ce mai mici. Totodată, majoritatea oferă estimări proaste pentru viitor și văd tot mai puțin bani cheltuiți de oameni pe lucruri de care nu au neapărat nevoie. Acest lucru se traduce cu siguranță într-o încetinire economică, în condițiile în care oamenii pur și simplu nu au destui bani să-și înlocuiască mașinile, telefoanele sau hainele vechi. Totodată, avem o scădere și în consumul bunurilor de lux, cu reprezentați precum Gucci, Balenciaga, Hermes, Louis Vuitton și multe altele, care nu fac decât să arate greutățile prin care trece inclusiv clasa de mijloc, care știm cu toții că este principalul consumator al acestor branduri, cum zicea și Cristian Sima. 5. Ratele de delicvență reprezintă procesul din împrumuturi sau credite care nu sunt plătite la timp, de obicei în termeni conveniți între creditor și debitor. Cu alte cuvinte, măsoară proporția de împrumuturi în care oamenii au întârziat plata ratelor, depășind o anumită perioadă stabilită. După cum se observă în graficul din față, aceste rate cresc agresiv în ultimele luni, în special pe partea de credite personale. Aceste creșteri sunt foarte îngrijorătoare pentru că încep ca de fiecare dată foarte ușor cu oameni care întârzie câteva plăți. După aceste întârzieri, ei vor fi nevoiți să taie din consum pentru a le putea plăti. Dacă am observat deja că cheltuielile discreționare au început să scadă, singura zonă în care omul de rând se poate duce pentru a tăia din cheltuieli este partea de alimentație. Aici e posibil să vedem la un moment dat niște schimbări în preferințele clienților. Oamenii vor începe să schimbe alimentele scumpe pe cele ieftine, vor trece de la vită la pui, de la pui la cartofi și așa mai departe. După ce acest lucru nu mai e posibil, oamenii ar putea începe să rateze și mai multe plăți pe partea de credite și de aici totul ar putea lua întorsătură dramatică. Asta deoarece când vine vorba de cărți de credit, ești penalizat la prima rată neplătită. Păi dacă tu nu ți-ai permis să plătești rata, cum îți vei permite să plătești 2 rate luna viitoare plus o penalizare destul de mare? Și de aici lucrurile ar putea degenera. 6. Yield curve inversion, adică inversarea curbei randamentelor, este un fenomen important în piețele financiare care a fost asociat de foarte multe ori cu semnale ale unei recesiuni economice. Aceasta apare atunci când dobânzile pe titluri de stat cu scadență pe termen scurt devin mai mari decât dobânzile titlurilor de stat pe termen lung, ceea ce reprezintă o inversare a structurii normale a curbei randamentelor. Într-o economie sănătoasă, randamentele obligațiunilor pe termen lung, de exemplu 10-30 de ani, sunt mai mari decât cele pe termen scurt, de exemplu 2 ani. Asta pentru că investitorii cer o primă de risc pentru a-și ține banii blocați o perioadă mai lungă de timp. E ca și când îți faci un depozit la bancă. Cu cât e mai mare perioada, cu atât dobânda va fi mai mare.
O curbă inversată sugerează că investitorii sunt îngrijorați de perspectivele economice pe termen scurt și anticipează o posibilă recesiune. Într-o astfel de situație, ei preferă să cumpere obligațiuni pe termen lung, chiar și la randamente mai mici, pentru a-și proteja capitalul pe termen lung, ceea ce duce la o scădere a randamentelor pentru obligațiunile pe termen lung. Inversarea curbei reflectă de asemenea tensiuni economice. În perioadele de incertitudine economică, investitorii sunt mai prudenți și devin mai dispuși să accepte randamente mici, în schimbul siguranței oferite de obligațiunile pe termen lung, deoarece se tem de deteriorarea condițiilor economice pe termen scurt. În plus, când ratele pe termen scurt sunt mai mari decât cele pe termen lung, devine mai costisitor pentru companii și consumatori să se împrumute pentru a-și finanța investițiile și consumul. Acest lucru poate duce la o scădere a activității economice. Așadar, nu ne interesează acest indicator pentru că a prezis o recesiune aproape de fiecare dată, cum s-a întâmplat, ci pentru că pur și simplu el ne arată un dezechilibru în economie, dezechilibru care poate afecta situația economică a unei țări. Și 7. GDP-ul, adică produsul intern brut. Unul dintre cei mai clari indicatori ai unei recesiuni este o scădere susținută a GDP-ului. O recesiune este definită adesea ca 2 trimestre consecutive de scădere a produsului intern brut. Adesea pentru că ăștia schimbă definițiile când vor. Dacă ne uităm la produsul intern brut al Americii, o tendință de scădere ne-ar putea spune într-un final că șansele unei recesiuni sunt din ce în ce mai mari. Dar după cum se observă în imagine, în afară de 2022, în care am fost tehnic într-o recesiune, chiar dacă s-au chinuit să schimbe calculele și să o dea la întors, produsul intern brut al Americii continuă să crească. Mai mult, în ultimul trimestru avem o creștere imensă de la 1,4% la 3%. Acesta este motivul pentru care se insistă încă cu ideea de soft landing. Chiar dacă ceilalți indicatori arată o înrăutățire economică, nu vei putea spune niciodată că economia stă rău dacă produsul intern brut al Americii crește cu o rată de 3 sau peste 3%. Cum poți spune tu că urmează recesiune, adică cel puțin 2 trimestre de scădere a produsului intern brut, în condițiile în care acesta este mai mare decât acum un an și tocmai a crescut de la 1,3 la 3%? Totuși, important de menționat este că PIB-ul este calculat pe baza a 4 componente majore. Consumul, adică cheltuieli de consum ale gospodăriilor, investițiile, adică cheltuieli de capital plus investiții private, cheltuieli guvernamentale și exporturile nete, adică exporturi minus importuri. Din punctul meu de vedere, creșterea este dată în special de 2 segmente, investiții și cheltuieli guvernamentale, în special pe partea de apărare, în condițiile în care tensiunile geopolitice cresc, cu conflicte pe care toți le știm deja. Cred așadar că această creștere în produsul intern brut al Americii, pe lângă partea de cheltuieli guvernamentale, este susținută într-o foarte mare măsură de investițiile absolut imense ale companiilor în AI. Așadar, exact cum piața bursieră e ținută artificial în sus de câțiva jucători mari relevanți în industria AI și o mulțime de alte companii nici măcar nu și-au depășit maximul din 2021, așa și economia este susținută artificial de investițiile AI în condițiile în care consumul scade din ce în ce mai mult. Așadar, părerea mea este că cel mai relevant indicator pentru situația economiei, produsul intern brut, este ținut ridicat de aceste investiții, în timp ce oamenii de rând au probleme din ce în ce mai mari în a face față prețurilor exagerate și ratelor ridicate ale dobânzii. Acest hype pe AI se va sfârși la un moment dat cu siguranță, în momentul în care primul ciclu de investiții se va fi făcut și acestea nu vor aduce randamentul dorit, mai ales în condițiile în care clientul final, cel care va da cea mai mare parte a consumului, nu își permite să-și cumpere nici Adidas. Acest sfârșit de hype, cred eu, are șanse să prăbușească produsul intern brut al Americii și să aducă cu picioarele pe pământ toți participanții la piață care investesc pe ideea că vom avea un soft landing. Nu pot spune că nu e posibil, dar după ce am văzut mai devreme, consider că o recesiune este mai probabilă decât un soft landing. Totuși, chiar dacă acești indicatori ne arată că economia se înrăutățește, nu știm sigur dacă și mai ales când va veni o recesiune. Nu am date cu care să susțin asta, dar din punctul meu de vedere, o recesiune trebuie să vină când majoritatea nu se așteaptă la ea. Așa că văd posibilă o scădere mare a pieței la scăderea ratei dobânzii și cine știe, poate și câteva săptămâni sau luni după, pe ideea că economia e puternică. Dar dacă problemele se înrăutățesc, chiar dacă ar putea să se îmbunătățească pe termen scurt, o recesiune poate fi inevitabilă pe termen mai lung. În final, acest clip nu are absolut nicio legătură cu modalitatea în care noi investim. În afară de sfatul de a construi o poziție de cash de aproximativ 10-15% pentru că nu știi niciodată ce se poate întâmpla și pentru că economia nu pare să fie în cea mai bună formă, nu consider că strategia ta de a investi ar trebui să se modifice. Ca și până acum, vrei să cumperi companii bune la prețuri corecte. Vei face asta și dacă anticipezi o recesiune și dacă anticipezi creșteri mari pe bursă. Nu recomand în niciun caz să fii în afara pieței și acest clip are ca scop să ne facă să nu fim absorbiți de optimismul investitorilor care susțin că economia duduie și că șansele unui soft landing sunt din ce în ce mai mari.
Așadar, scopul meu a fost să vă arăt cei mai importanți indicatori și să vedem în ce măsură aceștia susțin o eventuală recesiune sau un soft landing. Ce se întâmplă în afara acestor indicatori, consider că e doar zgomot și manipulare. Așadar, economia devine cu siguranță din ce în ce mai slabă și șansele unei recesiuni, dacă nu sunt foarte mari, pot spune că sunt cel puțin încă în cărți. Nimic nu s-a schimbat în afară de optimismul oamenilor, care cu siguranță va crește pe măsură ce bursa va face noi maxime. Totodată, economia evoluează rapid și lucrurile se pot schimba foarte repede la 180 de grade, mai ales în condițiile în care avem foarte multe conflicte geopolitice. Eu nu sunt aici să promovez ideea unei recesiuni și scopul meu a fost doar să prezint niște date, tu alegi ce concluzii să tragi de aici. Dacă ți-a plăcut acest clip, consideră să te abonezi și scrie-mi în secțiunea din comentarii cum vezi tu economia în momentul de față și ce crezi că se va întâmpla cu piața bursieră în restul anului și cel care vine.